Bine, salutare și bine. Băiete. Sper că nu trebuia. Bă, ce rău. Marci. Ce, cum să scuze? Dacă Sper să nu se... S-ar opri! De ce nu să mai cadă lacrimi? Închide ușa, uite. Vedem unde mergem. Stai că mi-a picat camera. Hai înapoi pe Marte. Pe Marte. Cum era melodia? Nu intra, nu intra, nu intra, nu intra. Cred că mai era o Da, știu că mai vază era. pe... Tu ai aia. Marci, ce impact. Am înțeles unde e pe acolo. Intrăm pe aici. Și tot să urmă. Mă, pleacă, mă. Ce face el? Dar parcă nu trebuie să mă atace, băiete. Ce se aude, fratele meu? Știi că e un big bolt undeva aici, nu știu ce e ăla. Nici nu. Bă, iară din aia urâți. Ce ai făcut, Snip, iar? Cum să pici? Cum să pici? Cum să pici? Bă, da, proști suntem. Bă, deci avem un retard. Haide, fula. Bă, un bloc. Bă, ce mai speria să Ce e ăla? Nu știu. Cum sar? Frate. Nu mai merge sar înapoi. Nice. Interizăm, presupun. Treci de mine pe aici. Mă, ce e ăsta, Mario? Mai e? Păi Marte ce e acolo? Marte Foggy. Hai acolo, că ne descurcăm acolo. Avem lumina. Aoleu. Aoleu, că nu te vede nimic. Un metru nu văd în față. Nici cu lanterna. Și că nici cu lumina nu se vede. Unde mă duc, mă? Mă, nu văd. Hai după voce rapidă, băi. Mai vorbește, să aud. Hai după mine, băi, că știu eu drumul, fii atent. Așa în jos Cred era că pe ce trebuie. Nu. A dat te fac. Nu mă atacă, nu. M-am rupt pe timpană. Mă atacă! Ala. Ce? Aoleu. Fii atent, deci te duci lângă el, îl ocolești, fugi pe lângă el și apeși E ca distratul să le iei și fugi spre navă. Și îl duci în spatele navei, că dacă nu muri. Bine. Mai ești viu, băiete? Băiete, fii atent. Orice îi face să nu ții ceva de metal în mână și nu aprinde lanterna în timp ce mergi afară. Am înțeles. Se străznește tunetul. Bine. Au. Am înțeles. Acolo mă lovi și pe mine. Băiete! Băiete, ajutor! Uite-te la el, băiete! Mă uit la el, dar tot merge. Hai că vin! Ajutor! Mă uit. Trebuie să stai să te uiți la el, că dacă nu te moară. Băiete, cum facem? Păi, eu mă uit la ei și tu întoarce-te un pic. Zi, băiete, care e faza?
Gata că vorbesc mobii. Hai, repede. Acum. Fugi până capăt, că e blogul. M-am dus. Uf. Atâta ne-a fost asta. Avem 40 bănări. Hai mă, că avem 94 cu stupul de albine. Da, și îmi trebuie 459. Ce? Oh, mă auzi? Tu ești? Sniper. Am înțeles, ăla nu era sniper. Sigur, ne. Băi, tu ești? Bă, au plecat ăla. Ce? Ce ai să te schizofren? Wow, nu schizofren deloc la asta. Băiete. Nu-mi zic că ai murit deja, efectiv. Ce să auzi? Ce să aude, frate? Nu știu, la îmi place. Băi, sniper, n-ai murit. Sniper. Păi Marte ce e? Sniper. Mă auzi, mă? Bă, că nu mă aude, omul. Mă, ce? Târă. Zi-mi, te rog, că tu erai ăla de vorbeam cu el. Era într-o. Eu am ieșit de foarte mult timp, băiete. Păpușa, e aici.